Am plecat din Republica Moldova cu dorința și speranța de a mă realiza. Privind o educație mai bună, o educație care promovează adevăratele valori. România și implicit Colegiul Național Costache Negri îmi oferă acest fundament pentru a mă dezvolta și într-un viitor apropiat de a-mi atinge idealul și anume de a face o schimbare în spațiul românesc. Numele meu este Călin Irina și sunt eleavă la Colegiul Național Costache Negri. Încă de când mă știu, badminton a fost viața mea și nu știu ce aș putea să fac dacă în fine nu aș mai practica acest sport. Am participat la numeroase competiții atât pe plan național cât și internațional și am câștigat multe premii, dar pot spune că școala nu a reprezentat un obstacol în toate acestea. Bună, numele este Sam Daniel, sunt elev la Colegiul Național Costache Negri. Handbalul este viața mea. Eu practic acest sport de clasa mea de când sunt și elev în acest liceu. Și pot spune că școala nu m-a influențat și nu mi-a pus pe țărată la face handbal. Din acest motiv sunt și componenta lotului național, sunt și cea mai bună pivot din țară și sunt și titular în echipa de club. Toate acestea și totuși școala este pe primul plan pentru mine. El este un handbal, am văzut care este.